Salutare, dragii mei! Eu sunt Romina de la Cooking Food 1981 și astăzi am să gătesc varză cu carne de porc la cuptor. Pentru această rețetă avem nevoie de următoarele ingrediente: o varză medie, 500 g pulpă de porc, 6 linguri mari de ulei, o jumătate de ardei roșu, o ceapă mare, 150 ml de bulion, sare, piper, iar ca arome eu folosesc leuștean, pătrunjel verde, cimbru, mărar și 4 foi de dafin. Am spălat varza, am luat frunzele de deasupra, am tăiat și partea mai tare, acum am să o tai. Ca să fie mai ușor de tăiat. Am terminat de tăiat varza. Acum am să pun sare peste varză. Am să o amestec puțin și am să o las vreo 15 minute ca să intre bine sarea în varză. Între timp pregătim celelalte ingrediente. Am să tai carnea cu bulețe. Toc ardeiul. Toc ceapa. Mi-a rămas de tocat pătrunjelul. Am pus oala pe aragaz la foc mediu, am lăsat-o să se încălzească puțin. Adaug uleiul. Pun carnea de porc. Am să prăjesc carnea până devine albă pe toate părțile, timp în care am să amestec. Am prăjit carnea, acum am să adaug ceapa și ardeiul și am să amestec. Am să adaug și puțină sare pentru a nu se arde ceapa. Până am călit carnea cu ceapa și cu ardeiul, varza a stat cu sarea în bol, s-a înmuiat bine. Acum am să adaug varza. Am pus toată varza și acum am să o amestec.
Adaug bulionul și învârt. Adăugăm 250 ml de apă. Mai amestec. Adaug pe rând și condimentele. Am să pun piperul, mărarul, leușteanul și cimbrul și am să amestec toată compoziția. Am amestecat bine toată compoziția. Am să adaug și foile de dafin. Mai amestec puțin. Acum am să las să fiarbă 30 de minute, 40, depinde de cum se va face varza, la foc mediu. Au trecut cele 30 de minute. A scăzut foarte mult varza. Miroase atât de bine. Am oprit focul. Adaug și pătrunjelul verde. Minunat miroase! Am să pun toată compoziția într-o tavă și am să o bag la cuptorul preîncălzit la 180 de grade timp de 20 de minute. Ung tava cu puțin ulei. Acum am să torn compoziția în tavă. Mie îmi place să fie puțin mai cu zeamă. Am uniformizat toată compoziția în tavă și acum am să o bag la cuptor pentru 20 de minute. Am scos-o de la cuptor, priviți ce bine arată, miroase demențial. Am să pun 2 porții. Eu am lăsat să fie mai zemoasă, îmi place așa. Aceasta a fost rețeta mea. Dacă v-a plăcut această rețetă, vă rog să dați like și să vă abonați la Cooking Food 1981. Vă mulțumesc!